Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Minecraft pe o nouă lume. E puțin lag, dar nu știu de ce. Mergem așa și căutăm o insulă. Oleu, ne-am spawnat și noi. Nu puteam să ne spawnăm mai prost. Am spawnat la naiba. Și ziceți și mie ce fac eu pe insula asta. Ce fac? Mor de foame. Nu sunt nici pe peaceful. Nu sunt nici pe peaceful. Am dus. Deci m-a spawnat pe o insulă unde n-am nimic. Deci va trebui să-mi dau și eu o barcă cu game mode. Give Aron P. Sper că mă auziți. Mă scuze, stați așa un pic. De fapt, nu, stați așa, ne dăm o bucată, câteva bucăți de lemn. Dăm și noi, nu. Dăm și noi 10 bucăți pentru că vedeți pe ce insulă sunt. Și îmi pare rău dacă credeți că am trișat, dar sunt prost. Trebuie să arunc și butoanele astea și să-mi iau și eu 10 bucăți, 11. Survival. Așa. Așa, ok, deci îmi trebuie o lopată ca să-mi fac și o barcă. Nu-mi trebuie lopată? Da, deja mi-au și crafting table-ul, deci prima oară când fac 10 lemn, când o să fac 10 lemn o să-i arunc, o să arunc. Hai că știu și eu să merg cu barca. Presimt că o să merg așa mult și bine. Deci, o să revenim când ajung și eu la insulă. Am ajuns și la o insulică aici, frumos. Deci, îmi trebuie să fac când o să găsesc, când o să mă apuc să fac ceva. Ui! Sabie și l omor. Îmi fac un pat. Așa am executat una, mai avem două. Puf! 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 Gata, deja 3 lenă. Deci, hai să fac și un pickaxe. Să fac și un topor. Trebuie prima oară să strâng 10 lemn pe care să le... 10 bucăți de lemn pe care să le arunc. Și ca să nu ziceți că le iau, le voi arunca în ocean. Și dacă le voi găsi, dar nu cred, pentru că nu o să mai duc pe ocean. Avem deja 7 bucăți. Ok.
8, 9, 10. Așa, deci restul bucăților nu o să arunc 10 bucăți, uitați, fix aici. Deci vedeți, de jos. Poate că am aruncat chiar mai multe. Și na, ca să ziceți că nu o să știu, punem și un pom aici și un pom aici. Pentru că ăștia o să crească și nu o să știu. Așa, acum ne mutăm și noi de aici. Oricum sau am. Iau și niște cărbune. Dacă găsesc. La prima oară să iau piatră. Haideți să ne facem o mică bază aici, în piatră, în munte. Și după aia o să încheiem și acest episod. O să facem de 5 pe 2. Sau nu, dați. 5 pe 5. Știți ce? De ce mă chinui eu cu acest pickaxe când pot să-mi fac un pickaxe mai bun? Mai am bețe. Am încă câteva bețe și apoi un pickaxe. Așa. 2, 3, 2, 3, 4, 5. Asta. Așa, terminăm repede. Hop, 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 ne stabilim și noi frumos aici și o să încheiem și episodul. Deci, da. În episodul următor o să caut cărbune și chestii. Aoleu, aici am făcut o mare